derivarea funcțiilor elementare, clasa 11, alegem o funcție f de x egal cu x la 4 plus 3 plus 3x la puterea 6. Da? Deci observăm că avem de derivat o sumă de 3 funcții. Aplicăm formula f plus g, totul derivat, f derivat plus g derivat. Concret, în cazul nostru, alegem această expresie și o punem sub derivare. X la 4 plus 3 plus 3x la 6, totul derivat. Formula face parte din operații cu funcții derivabile. În cazul nostru, formula ce spune fiecare termen în parte, alegem și îl scriem sub derivare. Și acum să vedem ce formule se aplică pentru fiecare în parte. Avem formule diferite. Pentru aceasta avem x la n derivat, aceasta este constanta derivată, care am spus că este 0, iar pentru aceasta avem două formule, constanta ori f și x la n. Să luăm pe fiecare în parte. Pentru x la 4, totul derivat, am spus că avem formula x la n, totul derivat. Cum spune formula, n ori x la puterea n minus 1, da? Deci din n se scade 1. Cine e n în cazul nostru? 4, da? Adică 4x se păstrează, 4 minus 1. Final, 4x la puterea a 3-a. Și trecem sus aici. Pentru prima derivată ne-a dat 4x la puterea a 3-a. Următoarea era 0, da? Că e constanta, 3-ul. Plus luăm 3x la 6 și discutăm despre el. Deci 3x la puterea 6. Am spus că se aplică două formule. Odată constanta ori f și derivat și x la n derivat. Pentru constanta ori f, adică 3-ul, trecem în fața derivatei. Rămâne x la 6 în derivare și observăm că x la 6 înseamnă exact cu x la n, n fiind 6. Deci 3-ul se scrie formula x la n cum spune, ori 6x la 6 minus 1. Final aici se înmulțește x la puterea a 5-a. Deci final, pentru 3x la 6 a dat 18x la 5-a. Și îl trecem la exercițiul nostru, 18x la 5-a. Ordonăm 18x la 5-a plus 4x la a 3-a.